I-am dat și aici doi luăm prost, să știi? Shake. Îi dau, să știi? L-ai Îi dau lui pe... Nu, dă botul, dar l-am omorât. Player. Unde? Da, chiar, nu? Fake, fake, fake. Unde-i mă? A, uite-l. Încolo. Bă! Mamă! Nu mai capă de aici. Na, no chance, bro. Am tras bine, dar punea perete instant. L-am rupt pe ăla. Mi-a dat snipe altul. Și eu i-am dat 24. Sunt ok? Unde sunt? La Bă, frate, iar mi-a dat snipe. Vezi că i-a propulsat. Stai că... I-am dat laserul un prost. Stai, Vali, stai, că low. Vino la mine. No cu nu. Nu are nimic, măcar eu stăteam cu... Eu măcar stăteam cu build-ul în mână, știi? Asta era, bă, un plus de-al meu. Bă. Stai să dau și eu astea. Că aici sunt. Uite, la mine, bă! Bă, frate, bă, mă uitam la el și nu-mi trăgeam. Vali, vino încoa. Vino cu mine. Nu ieși. Unde ești? I-am dat lui unul să crape. Bă, să amândoi unul knock. Ăsta iarăși dă shield-uri. Aproape mor și idiotul ăsta. Iarăși am dat. Vezi că mai vin unii, hai să dăm ăsta. Mai vin unii. Dă-i, hai să omorâm. Da, mă, da, am salut pe amândoi, dar nu, deci am probleme la tastatură. Vin cu elicopterul, să știi. Da, îmi dau și-o big. Unde-i, mă? E crack? Vin. A fugit. Sau sunt acolo, spre tine. E mort. Stai cu mine aici. Tu... Ne-a dat 91 un prost. Direct să ia de panoramă. Ia, nu cred că e bine, cred că, bă, pe high ground, Andrei. Trag ăștia de aici. Hai, trage. Le-am dat. Vino, întoarce-te. Nu, ia-ți astea. Dă-ți-le. Nu, cum prost. Mort. Bravo. I-am dat ăla de i-a sărit ceafa din el. Ia unde sunt milogei la asta?
Hai cu mine. Unul e low ăsta. Am venit amândoi pe mine. L-am lăsat pe unul foarte low. Nu mi-au luat lotul. I-a luat 110 în cap, așa de spazul apare mai nou. Locul 3, GG. Bă, What the du-te. fuck? Bă. Ăsta avea minigun, mă, ești prost? Nu te cred, ia-l. Și avea și cardul. Hai de la Eminem. Ăsta aici, Ia uzi. Ce stai? Aha. Aha, ăsta și-a fix la mine aici. Stai, că-s low. Vino pa, Vali, vino pa. Morți. Ai văzut ce stătea la camp? Da, direct la safe stăteau. Vino cu a. Hai că am găsit și aici, cred. Da, ia uite, l-am aici direct. Mamă, ce era să ne ia dracu. Bă, dar ți-am zis, bă. Tu ce-ai făcut, bă, ți-am să fii atent, mă, nebunule? Eu am crezut gata că pică prostul ăla, dar i-am dat o grămadă de gloanțe, dar ce-ți dau cu... Vezi că sunt unii care se bat. Da, să dă reboot. Uite-l. E sus. Am dat 14. E acolo. Da. Nu, să duce 1000 de ani. Foarte bine, lasă-l, hai la mașină. Dar ăștia nu l-au luat pe Snoop. Nu l-au luat? Cardul. N-au luat safe-ul. Asta e fight. A proștilor ăla, cred. Încolo. Nu mă lasă să... O, ia-o! L-ai luat! Nu mai stai. Vrei să-l așteptăm în con? Ia mai da la mașină. Ia bă, băi, mașina, dă-i! Futu-ți gura, mă, vezi că trag. I-am dat laserul în... Trage cu shotgun-ul ăla. Vezi că vine ăsta iarăși cu mașina, Andrei. Altul. Fugi. No cu nu? Vin! Mamă, ăsta e low. Mort. Mamă, bine, mamă, dacă ai văzut ce frumos te-ai văzut când ai dat. Din săritură așa ai dat-o, finuț. Mi-a plăcut, da, bun așa. Ăla n-a apucat să ia reboot-ul, să știi. Cu stânga, uite. L-am spart pe ăla, l-am nenorocit. Knock. Mamă, l-am spart pe ăla, dar mai dă unul. Bă! Am prins în box. L-am făcut cum n-am temut. L-am făcut cum n-am. Să mor eu de n-am fost la mine în sprăgilie din eu. Era aici cu mine. Prea bun, bă, prea bun. Knock. Bun. Dă-i finish. Vezi în dreapta. Haide. Vezi în dreapta, e la spate. Construiește, pleacă de aici. Construiește. Trebuie să te duci jos la loot-ul ăla, neapărat. Haide acum. Da, n-am ieșit. Bun.
Am avut. Am În luat loc de sniper, exact. Îți doi în capul ăla de mașină. Hai, rotește-te acum, cu grapplerul. Pe dreapta, eu pe dreapta. Stai și o secundă. Let's calculate a bit. Hai, cred că este acolo. Lego. Sparge-l. Grappler sus. Sparge-l, să-i construit. Bine, bă. Ai câștigat? Nu. Nu mai What? eu. Dă la ce face ăla? Stai aici, dă-ți de-astea. Dă-ți de la. Shotgun în mână, nu te panica, lasă-l Gabi. Nu mă, ce este de greșit? Eu era panicat de mult. Poți să-ți dai... Construiește. Nu! Deasupra. Grapplerul nu-l mai ai. Nu! Aoleu. Dă-ți de asta și sari, Vezi că e deasupra. Bă, nu! Mamă, s-a bat picioarele. Era un oricum full. ceas. Nu, eu era știi... full. Ba da, avea 88 cu 90. Ia uite-l. Aoleu, mor. Știi la ce am fost eu atent de data asta și ce m-a derutat pe mine foarte mult? A fost să nu-mi iau damage, mai aveam 3 HP.